Avem un rând și mai avem un rând și o să mai avem în curând care sunt spatate pe curbe de nivel. Toate punctele astea sunt aproximativ la aceeași curbă de aceeași înălțime. Și dacă săpăm un mic șanț între ele și umple cu pietriș sau punem plante între ele, au același efect de captare a apei curbe de nivel. Unde se oprește apa, aici putem tot așa cum am făcut acolo mai jos, am făcut farfurioarele alea, ori șanțuri, ori farfurioare. Și atunci putem să oprim apa, să nu fugă repede la vale, ci să o împrăștiem în laterală și să infiltreze în sol. Cam asta e ce putem face aici. Dacă am avea un acoperiș, să aibă cădere, am putea să facem alte lucruri, dar asta e, cu asta lucrăm. Încă un element din grădină care are legătură cu apa foarte mult, e șanțul de drenaj de acolo, care deja are fundul turnat, e un beton care e turnat în formă de șanț. Ce putem să facem acolo e să punem pietriș, peste care pământ, și să avem o grădină naturală o grădină pluvială naturală foarte lungă, cât e lung șanțul de la copacul ăla până în partea alaltă unde se scurge, să avem un zid verde, o grădină pluvială cu foarte multe plante. Și cam astea sunt elementele cum integrăm apa în peisaj.